Mănânci și nu știi ce mănânci, prietenii mei gurmanzi. Rețeta de ciocolată de casă. Vă salut, prietenii mei gurmanzi. Astăzi a venit timpul să prezentăm rețeta de ciocolată de casă. O rețetă veche de când lumea și pământul. Și după ce ați văzut cum să pregătiți cel mai bun salam de biscuiți la voi acasă, astăzi vă arăt cum să pregătim această rețetică de ciocolată la noi acasă. Haideți să începem să vă prezint ingredientele. Le-am toate aici pe masă, pregătite cât de cât. Și eu vă arăt pas cu pas cum trebuie să o pregătiți, fără să dați greș niciodată. Începem. Prima dată am pregătit 200 de ml de apă. Odată ce vorbesc îmi merg și mâinile și pun apa la foc. Zahăr. Eu folosesc un zahăr de trestie de zahăr, un zahăr nerafinat. Are o putere de îndulcire mult mai mică decât cel normal, ca să știți. Și pun 400 de grame de zahăr. Adaug și zahărul aici, așa. Perfect. Ca să nu uităm, îi adaug și un praf de sare. Și trec mai departe. Lapte praf. Am 500-550 de grame de lapte praf și o să folosesc cacao. Cacao cât folosim? 3 linguri pline de cacao. Uitați, aici cacao de la Anita, o lingură, așa pline, 2, 3. Perfect. Peste cacao îi adaug și puțin zahăr vanilat, le cerne, ca să vedeți ce repede o putem pregăti la noi acasă. Am cernut-o. Nucă. 200 de grame de nucă, voi puteți să folosiți nucă, alune, ce vă place vouă mai mult. Rom, esență. Eu folosesc rom, puteți folosiți vanilie, cocos. Eu folosesc o esență de rom. O esență gel vreau să o provez și vă arăt cum să o puneți ca să-i dați putere mai mare. Și sucul la jumătate de lămâie. Haideți să trecem aici. Amestecăm bine zahărul, vedeți cum ciocolata este neagră. Am folosit zahăr brun, zahăr negru. Astfel ne ajută și la culoare. Dacă vreți să faceți o ciocolată albă, puteți folosi zahăr alb. Între timp, ca să nu stau degeaba, iau nucile, cum am spus. Eu folosesc nucă, dar puteți să folosiți alune sau ce vă place vouă mai mult. Și cu un cuțit așa, începem pe tocătorul nostru să le tăiem. Le tăiem în cubulețe așa. Mai mici sau mai mari. Între timp, zahărul a început să fiarbă. Când a început să fiarbă, îl lăsăm la foc aproximativ 2-3 minute. Este o rețetică foarte simplă. Și eu vă prezint mai simplu, astfel să nu aveți niciun fel de probleme la voi acasă când faceți această ciocolată. Acum când a fiert aproximativ un minut, iau sucul de la jumătate de lămâie și îl adaug aici. Așa. Aproximativ o linguriță de suc de lămâie sau un vârf de linguriță de sare de lămâie. De ce îl punem? Să nu se zaharisească la zahărul. Și îl mai lăsăm încă un minut la foc. Între timp îmi iau nucile și le pun înapoi în castron, ca să-mi fac loc aici, să fie curat. Așa. Puneți mai mult în castron decât pe jos. Și ne rămâne untul. Am 200 de grame de unt. Oricum, ingredientele vi le las scrise sub acest video. Gata. Îi opresc focul. După ce am pus lămâia, l-am mai lăsat un minut, 2 la fiert. Și acum, după ce am oprit focul, în untul fierbinte, în zahărul fierbinte adăugăm untul. Vedeți? Așa încet, să nu sară să vă ardeți. Și îl amestecăm. Îl amestecăm să se topească untul. Vreau să vă spun, acum este momentul la această ciocolată pentru ca să-i dăm o aromă cât mai bună, să-i adăugăm aroma. Care vreți voi? Cum v-am spus, eu adaug o esență de rom și pun așa o linguriță. O linguriță că e puternică. Depinde după gustul vostru, da? Și o adăugăm. Perfect. Am terminat. Amestecăm bine. Și astfel se topește tot untul. Vedeți cât de simplu este să pregătim această rețetă. Acum eu am pregătit aici o tavă. Vedeți, eu o să o pun într-o tavă, puteți să puneți hârtie de cop, să o faceți pe masă, cum vreți. Îi dau o formă pătrată, simplă și la sfârșit vă arăt cum puteți să-i faceți inimioare, alte forme, prietenii mei gurmanzi. Dacă sunteți noi pe canalul meu, abonați-vă la Sevi Acasă, distribuiți rețetica cu prietenii voștri, dați-mi un like și urmăriți-mă și în Instagram la Sevi Acasă. Sunt și în TikTok la Sevi Acasă. Când untul s-a topit, îl lăsăm să se topească de tot, deci aragazul este oprit, luăm laptele praf împreună cu cacao și cu ce-am adăugat și începem să-l adăugăm încet, încet, vedeți? Așa încet, încet amestecăm. Adaug și nucile, astfel dacă au cocoloașe se amestecă mai bine, le adăugăm și nucile tot aici. Adaug tot laptele și acum ce o să fac eu? Ce o să facă domnul Sebastian? Îmi iau așa o lingură de lemn și începem să le amestecăm bine. Așa, de sus în jos. Le integrăm bine, le amestecăm pe toate. Ce ciocolățică frumoasă și gustoasă mâncăm noi astăzi. Să vedeți, prietenii gurmanzi, cum nu se sfărâmă, cum e de închegată tot. Simplu, scurt și la obiect. Am amestecat bine, s-au integrat bine, să nu mai rămână lapte praf, nimic neamestecat.
Dacă vreți, cum v-am spus aici, alune, fistic, nucă, tot ce vă place vouă mai mult. Și înainte să întărească de tot, vedeți, deci am luat o lingură de lemn, că dacă nu, murdăream foarte mult acel tăr. Așa, cu lingurița noastră, uitați. O facem perfect. Ne luăm tava noastră, eu am pregătit-o așa, este o folie rezistentă la căldură, nu vă speriați. Și o punem aici, în tava noastră. Uleu, Sebastian. Toată așa încet. Curățați cât puteți din tavă și acum, așa încet, o aranjăm. Așa. Final. Eu acum am luat așa un aparațel ca să-i dau o formă și cu dințișorii îi facem așa, îi facem niște forme, să fie un pic mai estetic. Dacă nu vă dau altă idee, cu răzătoarea, care era de smorcovul, pe partea cea mai fină, îi faceți niște forme așa frumoase. Dar cel mai important este gustul. Prietenii mei gurmanzi, incredibil, dar adevărat, atâta e toată munca. Acum o lăsăm să răcurească, o introducem la frigider și când s-a întărit, puteți să o lăsați peste noapte, câteva ore, până s-a întărit, trecem la momentul cel mai așteptat. Prietenii mei gurmanzi, la rece! Gata! Eu n-am rezistat până dimineața. Am lăsat-o 2-3 ore până s-a întărit și uitați de ce am pus această folie. În primul rând, nu murdăresc nici acest recipient și în al doilea rând, ia uitați, hopala! Avem ciocolata bine închegată. Și acum, uitați, poate rup ciocolățica mea. Așa. Vedeți? Un calup de ciocolată. Cum procedăm acum? Cum vă place vă mai mult? O tăiați în cubulețe, în triunghiuri, cum vreți voi. Eu o tai clasică. Vedeți așa. Ia să vedem. Pentru prietenii mei gurmanzi. Numai puțin. Iau acest calup și îl tăiem în cubulețe. Ca să vedeți cât de bine este închegată, cât de frumoasă este pe dinăuntru și gustul nu pot să-l scot în imagine. Bun. Aceasta ce fac? Cameramanul ce fac? O tai toate sau o mai lăsăm? Nu o tai toate. Gata. O lăsăm așa și o tăiem mâine. Bun. O prezint la un platou sau farfurie și o gustăm. Vreți să-i faceți forme, acum că nu este prea tare sau mai moale, luați inimioare sau ce forme vreți voi. Filmați de aici aproape. Puneți inimioara. Apăsăm și scoatem această formă. Și aici am obținut forma de inimioară. Prietenii mei gurmanzi, acum trec la momentul cel mai așteptat, să nu stric o bucățică. Iau aici un colț și o probăm. Gustul este incredibil. Uitați-vă, vă rog, ce textură are, cât este de închegată. Deci, vedeți, fiți atenți, nu se rupe, uite, închegată, tot. Iau o bucată mare ca să vedeți. Este o bunătate și ați văzut, fără complicații, prietenii mei gurmați, probați cu încredere această rețetă, distribuție cu prietenii voștri și nu uitați, oriunde v-ați afla, sunteți iubiți. Bye bye, ne vedem într-un nou video, ciao!